ai cum să îndonezi, dragul meu. Nu ai cum să îndonezi. Păi ce trebuie să-ți donez eu? Păi da, pentru că eu fac niște chestii care... Na. Păi și cum facem? Păi întregi. Te pupale. La 200 de puncte mă mângâi pe sân, la avion îmi dau bluza jos, adică rămân în chiloși în sutien. Zău. Da? Auzi, Iorelei, n-ascultat și acolo? Ia mai repede odată. Păi nu repede, 2 ori ce am zis, poți să-i transmiți. Păi dar n-am înțeles nicio. 200 de puncte, da? La 200 de puncte mă mângâi. Și la avion îmi dau chiloții și sutienul jos. Bluza și pantaloni jos, rămân cu chiloți și sutien. Ia de-mă acolo distribuire de aia puternică.